deci astăzi, așa cum am anunțat, voi prezenta aplicațiile LabVIEW pentru conversiile din sistemul binar în sistemul hexadecimal și invers, din sistemul hexadecimal în sistemul binar, la nivelul matricelor de LED-uri. Aceste noțiuni au fost discutate sau prezentate în a doua parte a laboratorului numărul 3. De asemenea, aici aveți prima parte a prezentării. Deci mai întâi vom discuta despre această aplicație, conversia din sistem binar în sistem hexadecimal. Aici avem două versiuni. Prima versiune reprezintă o matrice de 8x4, 8 rânduri și 4 coloane. Cea de-a doua versiune reprezintă o matrice de 8x8, 8 linii, 8 rânduri. O diferență ar mai fi legată de citirea codului binar. Deci, de exemplu, aici citirea se face de sus în jos, adică observați codul hexadecimal 3C, care corespunde următorului cod binar. 0011 înseamnă 3, adică avem două LED-uri stinse sau două indicatoare de tip logic sau de tip boolean trecute pe valoarea false și două LED-uri aprinse, adică 11. Mai departe, C-ul înseamnă 1100, adică două LED-uri aprinse, două LED-uri stinse. Reamintesc, putem să verificăm conversia utilizând calculatorul din Windows. Dacă activăm aici opțiunea Programmer, notăm codul hexadecimal 3C și putem să verificăm codul binar 0011 1100. 0 înseamnă valoarea false pentru un indicator de tip logic, de tip boolean, acesta fiind LED-ul. Deci 0 pentru LED stins, 1 pentru LED aprins. Deci aici citirea se face de sus în jos. Mai există și varianta în care citirea se face de jos în sus și pentru situația respectivă vom avea o mică diferență la nivelul implementării diagramei bloc. Prin urmare, v-aș ruga să consultați și această prezentare PDF în cazul în care n-ați făcut-o deja. Deci sunt informații despre proiectarea panoului frontal a interfeței cu utilizatorul, cât și informații legate de implementarea diagramei bloc. Și după aceea ne vom uita la laboratoarele 4 și 5 pentru descrierea celelalte aplicații. Da, deci aici o să observați că vom apela efectiv un sub-VI, un subprogram, și acela va arăta la fel ca un black box, ca un fel de cutie neagră. Nu cunoaștem, sau cel puțin în aparență nu se cunoaște conținutul, interiorul, fiind necesare datele de intrare și datele de ieșire. Deci o să și deschid acea aplicație. De asemenea, reamintesc pe platforma e-learning la fiecare secțiune, deci Lab EV numărul 3, Lab EV numărul 4, Lab EV numărul 5, regăsiți folderul aplicații LabVIEW cu instrumentele virtuale pe care trebuie să le obținem la final. Eu le-am descărcat anterior. Deci pentru Lab EV numărul 3 voi deschide prima aplicație. Așa cum am spus, citirea se face de sus în jos. Deci putem să și verificăm. Este aplicația pe care o vom implementa în prima parte a laboratorului de astăzi. Deci observați aici codul CE. Am aprins primele două LED-uri. 1100 sau 1100 înseamnă C, 1110 înseamnă E. Cu control E deschid diagrama bloc și așa cum am spus, diagrama bloc este compactă, modulară, avem datele de intrare reprezentate de câte un vector, deci element de tip array. Cu control H afișez meniul Help și putem să verificăm denumirea sa.
Așa cum apare aici, avem 1D array of Boolean, elemente de tip logic, cu valori binare, true sau false. Iar datele de ieșire sunt reprezentate de aceste elemente de tip șir de caractere, de tip string. Elemente care cuprind codul hexa. Deschid acest subVI, acest subprogram. Aici avem panoul frontal care se va genera în mod automat. Deci mai întâi codul acesta îl implementăm în diagrama bloc principală, după aceea vom selecta toată secvența, vom merge la Edit și deci dacă voi selecta așa, mergem după aceea la meniul Edit și selectăm Create SubVI. Se creează subprogramul, iar elementele din panoul frontal se vor genera în mod automat. Ceea ce vedeți în partea centrală este bucla for cu codul aferent, care permite conversia din sistemul binar în sistemul hexadecimal. Mai departe, pentru conversia din sistem decimal în sistem hexadecimal, vom folosi această funcție implicită din LabVIEW, denumită number to hexadecimal string. Pe platforma e-learning, îmi amintesc că v-am încărcat de asemenea aceste materiale explicative legate de un document Word cu schițarea algoritmului care permite conversia din binar în hexadecimal. L-am salvat aici. Cu siguranță l-ați mai discutat și la alte discipline. Deci, prin urmare, dacă avem acest cod binar, deci 0011110, putem să și verificăm în aplicație. Pornesc aplicația. Da, deci am zis 00, vreau să le pun 0001, 3 LED-uri stinse, un LED aprins. Pornesc din nou aplicația și cea de-a doua parte 1100, 2 LED-uri aprinse și unul stins. 1100. Ne rezultă codul 1C. Deci aici avem la indicatorul string valoarea 1C și în ord de asemenea avem 1C. Pe al doilea rând, observați pozițiile pe care se află fiecare element, fiecare cifră binară. Deci se numără de la dreapta la stânga, avem pozițiile 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6 și 7. Iar după aceea vom înmulți cu puteri ale lui 2. Deci extragem elementul de pe poziția 7 și înmulțim cu 2 la poziția pe care se găsește acel element. Am reprezentat și cu culori pentru a se observa mai ușor. După aceea se adună cu următorul element, 0 înmulțit cu 2 la poziția 6. Apoi plus 0 înmulțit cu 2 la poziția 5-a, se regăsește pe poziția 5-a. Acestea sunt irelevante, rezultatul este 0. Se continuă adunarea cu următorul element, 1 înmulțit cu 2 la a 4-a, fiind pe poziția a 4-a, plus 1 înmulțit cu 2 la a 3-a, plus 1 înmulțit cu 2 la a 2-a, plus 0 înmulțit cu 2 la 1, plus 0 înmulțit cu 2 la 0. Rezultă valorile intermediare de 16 plus 8 plus 4 egal cu 28. Acest algoritm va trebui implementat în LabVIEW și, așa cum am spus, va fi diferit dacă se face citirea de jos în sus sau de sus în jos. Spre exemplu, dacă vreau să modific sensul, deci momentan citirea se face de sus în jos. Avem afișată valoarea 1C. Pentru a citi în sens invers, și am să vă arăt acum, vom și implementa ulterior, însă pentru o perspectivă de ansamblu am să și arăt.
inițial. Deci dacă dorim să citim de jos în sus, lăsăm exact LED-urile acestea aprinse și stinse. Revin în diagrama bloc și o să vedeți că este necesară o singură modificare, anume voi șterge acest fir și această funcție se numește Power of 2. Deci este funcția care permite ridicarea la puterea 2. De aceasta o regăsiți la paleta. Deci click dreapta se deschide Functions Programming. Mergem la opțiunea Mathematics și de aici vom căuta, dacă mi-amintesc eu bine, la Elementary și după aceea la Exponential. Și de aici putem să preluăm această funcție, Power of 2. Sau mai simplu, folosiți combinația de taste Control Space, vi se afișează această fereastră Quick Drop și scrieți aici Power și imediat vi se afișează o listă, iar funcția de interes este chiar pe prima poziție, Power of 2. Dublu click și este exact aceeași reprezentare. Așa cum se vede, am conectat elementul I, cel care ne definește iterația curentă, la intrarea funcției Power of 2. Salvez cu Ctrl S, voi închide acest SubVI, revin în aplicația principală, rulez și acum ni s-a generat codul hexadecimal 38. Prin urmare, citirea se face de jos în sus. Am să și modific aici. De jos în sus. Rulez din nou aplicația și putem să citim 0011 înseamnă 3 și 1000 înseamnă 8. Deci putem să verificăm și pe calculator. La hex voi scrie 38 și la binar rezultă acest cod 00111000. De asemenea, voi specifica faptul că pe platforma e-learning, la folderul aplicații LabVIEW, astăzi am actualizat aceste VI-uri, deoarece anterior, la orele de laborator, am modificat exact ceea ce v-am arătat eu și rămăsese notat sus, jos, rămăsese aici schimbat, am corectat acest lucru. Voi încărca ulterior ambele versiuni, cred că așa e cel mai bine. Bun, deci aceasta este prima aplicație de care ne vom ocupa, este relativ simplă. Diagrama bloc. La diagrama bloc ne interesează acest SubVI, deci prin urmare avem un vector cu elemente de tip logic, de tip boolean. Aici avem array size, ne returnează dimensiunea sau numărul de elemente ale acestui vector. El se conectează la terminalul n. Deci, practic, numărul de iterații al buclei for va fi egal cu numărul de elemente al acestui array, al acestui vector. Deci se va trece prin fiecare element din cadrul acelui vector. Vor fi 8 iterații în total. Deci n reprezintă loop count, numărul de iterații total, și i reprezintă loop iteration. Arată iterația curentă. Voiam să vă mai arăt ceva, spre exemplu, dacă selectăm aici Highlight Execution, la I creez un indicator, click dreapta Create Indicator și la N, de asemenea, creez un indicator. Aici voi scrie N Loop Count, iar la I voi nota aici I Loop Iteration. Revin în panoul frontal. Nu știu sigur dacă o să ne arate, fiind într-un... Ba da, va funcționa. Deci, dacă activez acest highlighted, vom observa faptul că modul de rulare este încetinit, este mai lent și putem să monitorizăm valorile intermediare. Deci voi rula.
loop count e egal cu 8, numărul maxim de iterații este 8. După ce se va termina de executat codul, începe să se incrementeze loop iteration, adică contorul i. Deci contorul i ne indică iterația curentă. Observați cum se incrementează. Deci în felul acesta, activând această opțiune highlighted, puteți să faceți un fel de debug, să observați cum rulează codul. Am să opresc, nu mai aștept. După aceea nu uitați să-l deselectați. Aici click dreapta View as Icon, dacă dorim să le vedem într-o formă minimalizată. După aceea, index array ne permite extragerea fiecărui element din cadrul codului binar. Deci ne interesează să extragem fiecare element. Observați aici, am extras primul element pe 0, apoi 0, 0. După aceea 1, le regăsim aici. 3 cifre 1 și la final 2 cifre 0. Extragem fiecare element. Inițial putem să folosim contorul i pentru a ne indica poziția pe care se află acel element. Deci index array. La index array avem parametrul de intrare poziția sau index 0. Ulterior, valoarea returnată de index array este o valoare de tip true sau false. Deci la index array, dacă fac aici click dreapta Create Indicator, voi activa din nou acest highlighted, rulez aplicația. O să observăm că LED-ul este stins sau aprins în funcție de ceea ce am selectat aici în aplicația principală. Prin urmare, ne extrage valoarea dată de poziția i, practic. Deci, spre exemplu, aici, ca să putem să și verificăm, trebuie să existe 8 elemente. Citirea se face de jos în sus. Voi aprinde aceste două și le mai aprind le las numai pe primele două aprinse. Asta înseamnă că acest iteration element, acest LED, va rămâne aprins pentru primele două iterații. Adică atunci când la i vom avea valorile 0 și 1. Rulez. Este cu highlighted, deci se poate vedea pe parcurs. Da, observ că nu s-a aprins, o să aștept până la 8. S-ar putea în SAP VI să le numere invers. Sau mai bine ar fi să oprim și să le aprind de sus. Da, de aceea spuneam că fiind în cadrul acestui SAP VI, s-ar putea să nu funcționeze. Da, deci în cadrul SAP VI-ului, așa cum sunt ele dispuse, sunt preluate de sus. Deci pentru primele două poziții, pentru 0 și 1, LED-ul se aprinde, iar ulterior se va stinge. Deci s-a stins acum și va rămâne stins până la sfârșit. Bun, deci aceasta a fost o etapă suplimentară față de ceea ce am explicat anterior la facultate. Am șters acesta, voi șterge și pe nloop și pe iloop. Despre funcția power of 2 am amintit. După aceea mai folosim funcțiile multiply și funcția add, deoarece, așa cum am observat în cadrul algoritmului, avem funcțiile de adunare și de înmulțire. La final, aducem această funcție number to hexadecimal string pentru a obține conversia din sistemul decimal în sistemul hexadecimal, ceea ce am introdus și aici. Evident, există și alte metode, alte posibilități de implementare a unei astfel de aplicații,
Aștept idei, propuneri, îmbunătățiri în cazul în care considerați că este necesar. Deci vom implementa această aplicație inițial și după aceea am să vă prezint cealaltă aplicație. Mergem la meniul File, selectăm New VI. S-a deschis pe celălalt ecran. Deci apar aceste două ferestre. Cea pe fundal gri reprezintă panoul frontal sau interfața cu utilizatorul, iar cea de pe fundal alb reprezintă diagrama bloc. Dacă merg la Windows și selectez Style Left and Right, observăm că ni le dispune stânga-dreapta. După aceea, mai întâi implementăm panoul frontal. Merg la platforma e-learning, deschid prezentarea respectivă și verificăm panoul frontal, cum ar trebui să arate. Este acesta. Deci, practic, avem patru șiruri sau 4 vectori, deci 4 elemente de tip array, cuprinzând fiecare câte 8 LED-uri sau 8 controale de tip logic, de tip boolean. Controalele reprezintă date de intrare, putem interacționa cu ele, putem să le selectăm, să le stingem, să le aprindem. Indicatoarele se monitorizează, reprezintă date de ieșire care se afișează. În partea de jos mai observăm aceste valori hexadecimale sau indicatoare de tip string, de tip șir de caracter. Iar panoul din spatele LED-urilor este un element decorativ, se va numi Raised Box, îl vom adăuga și pe acela. Deci mă aflu în panoul frontal, click dreapta se deschide paleta de controle, merg la opțiunea Array și selectez de aici acest element. După aceea, din nou, deschid paleta de controle, merg la opțiunea Boolean și selectez de aici acest Square LED. Voi mări, obțin această reprezentare și LED-ul respectiv îl introduc la array. Doresc să obțin 4 elemente, deci 4 coloane, prin urmare voi mări. Așa cum se observă acum, putem să mărim doar pe orizontală, deci doar pe rând. Asta înseamnă că avem o singură dimensiune. Deci, practic, este un array, un vector, un singur rând și 4 coloane. Va trebui să mai adăugăm o nouă dimensiune. Pentru aceasta vom face click dreapta la nivelul acestui index numeric și de aici voi alege Add Dimension. În momentul acesta putem să translatăm și pe verticală, obținând în final 8 rânduri. Deci avem acum 8 rânduri. Am obținut matricea de LED-uri. De fapt, aici rectific. Deci, așa cum am spus, aveam 4 elemente de tip array, de tip vector unidimensional. Atunci nu este necesară această dimensiune. O voi șterge, mă gândeam la următoarea aplicație, deci voi șterge aici. Deci ca să ștergeți, faceți click dreapta și selectăm Remove Dimension. Bun, și rămâne un singur array, un singur vector unidimensional, pe care îl mărim și obținem în final 8 elemente. Deci 2, 4, 6, 8. Nu mai afișez acest index, click dreapta, selectez Visible Items și debifez Label. Deci Visible Items și debifez Index Display. Multiplic acest vector, țin tasta Control apăsată și translatez spre dreapta. Am obținut astfel 4 elemente de tip array, deci 4 vectori unidimensionali. Ați văzut și cum se crea o matrice sau un vector bidimensional. Trebuia să selectăm click dreapta și adăugăm o dimensiune. Le regăsim și în diagrama bloc.
Așa cum sunt ele selectate, reprezintă indicatoare. Iar pe noi ne va interesa să fie controale. Deci le voi selecta pe toate în diagrama bloc și voi face click dreapta și de aici vom selecta Change to Control. Aceeași opțiune este disponibilă și în panoul frontal. Deci dacă facem click dreapta pe fiecare dintre ele, selectez Change to Control. Aici nu se observă nicio modificare. În schimb, în diagrama bloc, observați că se schimbă locația acestei săgeți sau deci locația și aspectul său, fiind de săgeata indică spre dreapta. La fel și pentru celelalte, click dreapta și selectez Change to Control. Am spus că mai sunt necesare alte 4 indicatoare de tip string pentru afișarea valorilor hexadecimale sau a codurilor hexadecimale. Deci click dreapta, se deschide paleta de controle, mergem la opțiunea string și voi selecta de aici acest string indicator. Voi modifica puțin aspectul. În interior vreau să mai măresc dimensiunea. Aici o să scriu H1 de la hexa, după aceea multiplic pentru a obține 4 astfel de valori. H2 și H3. Păstrez așa. Dacă vrem să le unim, să nu mai există niciun spațiu între ele, mergem la opțiunea de aici și verificăm, de fapt asta este pentru redimensionare, mergem la această opțiune și căutăm Horizontal Compress. O regăsim aici, Horizontal Compress, și observăm că nu mai există un spațiu între ele. Le selectez pe toate, click dreapta, Visible Items și debifez acest label. Și le voi plasa la acest nivel. Deci, câte o căsuță de tip string, câte un indicator de tip string se află sub fiecare element de tip array unidimensional. Putem acum să creăm acel sub-VI, acel subprogram, după aceea să conectăm intrările și ieșirile. Intrările sunt reprezentate de aceste șiruri de valori sau de LED-uri, deci aceste elemente de tip array unidimensional, iar valorile de ieșire sunt reprezentate de aceste valori de tip șir de caracter. Mă plasez acum în diagrama bloc. Așa cum spuneam, inițial vom folosi o buclă for. Deci click dreapta, se deschide paleta Functions Programming. Am să pun pe tot ecranul. Click dreapta, se deschide paleta Functions Programming. Voi selecta de aici acest for loop. Reprezint grafic. Mai întâi voi realiza programarea pentru un singur element de tip array, respectiv un singur element de tip string. La acest loop count, în primul rând, trebuie să-i conectăm parametru n, sau numărul total de iterații. Așa cum am spus, numărul total de iterații este egal cu numărul de elemente cuprins de acel array. Deci click dreapta, deschidem paleta Functions Programming, mergem la opțiunea Array și vom selecta funcția Array Size. Dacă vreau să-i afișez și eticheta, click dreapta și selectez acel label. Deci la intrare conectez acest array, iar la ieșire voi conecta loop count. Și astfel bucla for va rula pentru un număr de iterații egal cu numărul de elemente ale acelui array. Mai departe, dorim să extragem fiecare element din cadrul acestui array, deci să cunoaștem valoarea aflată pe fiecare poziție, dacă LED-ul este stins sau aprins. Așa cum am spus, folosim funcția indexArray. Click dreapta, merg la opțiunea Array și de aici selectez indexArray. Aceasta este una dintre funcțiile importante. Deci click dreapta, afișez eticheta.
Voi conecta acest array la bucla for. Așa cum este el acum, acest tunel este cu autoindexare. Practic, în momentul acesta, el chiar ne returnează fiecare element, rând pe rând. Însă este de preferat acum să folosim funcția indexarray. De aceea vom reseta acest tunel, deci click dreapta la nivelul său și voi selecta Disable Indexing. Și în momentul acesta, valoarea returnată este chiar acel array sau acel șir de valori. Îl conectez la intrarea de la indexarray. Deci dacă doriți să afișați firul într-un format mai plăcut, faceți click dreapta la nivelul, îl selectați, faceți click dreapta la nivelul său și clean up. După aceea dorim să identificăm poziția fiecărui element. Să fac mai puțin spațiu aici. Deci, așa cum am spus, inițial extragem valoarea sau fiecare element de pe aceste poziții 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Și o primă metodă ar fi să folosim acest contor i, care ne returnează exact iterații, numărul iterației curente sau poziția. Deci la ieșire vom avea un indicator, dacă vă amintiți, am arătat mai înainte, acel element, acel LED care se aprindea și se stingea pentru primele două iterații. Însă, conform algoritmului, pe noi ne interesează să ni se livreze, să ni se returneze o valoare fie de 0, fie de 1. De aceea va fi necesară o funcție de conversie, denumită boolean to 0, 1. Și va trebui să căutăm această funcție de conversie. Vom merge la paleta boolean, la opțiunea aceasta, și aici regăsim funcția bool to 0, 1. Deci conectăm această funcție la ieșirea funcției indexarray și în momentul acesta la ieșire vom avea una dintre valorile binare, 0 sau 1. Acestea se vor înmulți cu puteri ale lui 2. De aceea, următorul pas este să identificăm o funcție care ne permite ridicarea la puterea lui 2. Așa cum am arătat anterior, click dreapta, mergem la paleta Mathematics, la opțiunea Elementary, după aceea la Exponential și regăsim aici funcția, deci la Elementary, Exponential, și regăsim aici funcția Power of 2. Să vedem unde aplicăm această funcție. Deci, așa cum observați, se ridică la puterile lui 2. Deci avem 2 la puterea 7-a, 2 ridicat la 7-a, 2 ridicat la 6-a. Toate acestea, 7, 6, 5, reprezintă pozițiile pe care se găsesc elementele extrase. Prin urmare, intrarea funcției Power of 2 o vom lega la contorul i. După aceea, aducem o funcție de înmulțire, click dreapta, mergem la numeric, selectăm de aici Multiply. Și se înmulțesc valorile extrase cu 2 la puterea dată de poziția respectivă. Deci cu ieșirea acestei funcții Power of 2. Așa cum am spus, este posibil să existe și metode mai simple pentru implementarea unei astfel de aplicații. Puteți să vă gândiți voi. Mai departe, după ce am obținut această etapă, spre exemplu, acum avem aceste produse implementate în LabVIEW. Am obținut produsele 2 la 0 ori 2 la 7, 0 ori 2 la 6, apoi 0 ori 2 la 5, 1 ori 2 la 4 și așa mai departe. Următoarea etapă este să adunăm aceste produse, deci să le însumăm. De aceea vom folosi funcția add. Click dreapta, merg la paleta numeric și de aici selectez funcția add. Deci funcția add. Și să vedem cum. Deci mai întâi, la una dintre intrări, am copiat ieșirea funcției înmulțit.
Pentru a fi posibilă adunarea, avem nevoie de, deci inițial avem nevoie să atribuim o valoare de 0, deci o să și arăt, exact ca în limbajele de programare procedurală. Avem o sumă și o inițializăm cu 0. Și după aceea, la fiecare iterație, suma se incrementează. Deci variabila suma este egal cu suma plus 1. Valoarea ei anterioară plus 1. Anterior avea 0 plus 1 ar fi egală cu 1. Pentru a accesa valorile de la iterația anterioară, vom folosi așa numiți regiștri de shiftare sau shift register în LabVIEW. Prin urmare, pe marginea buclei for, voi face click dreapta și voi selecta de aici Add Shift Register. Trebuie să atribuim o valoare inițială, deci să facem o inițializare, ceea ce spuneam. Suma respectivă trebuie inițializată, deci voi aduce o constantă numerică. Click dreapta, se deschide paleta Functions Programming, mergem la opțiunea numeric și de aici selectez acest numeric constant. Iar valoarea de la iterația anterioară, efectiv, se va aduna la valoarea din iterația curentă, adică la produsul obținut. După aceea, ieșirea funcției de adunare, ieșirea funcției add, o conectez la Shift Register din partea dreaptă. Shift Register din partea stângă, cum avem aici un singur element, ne returnează valoarea din iterația anterioară. Dacă am mai adăugat un element, nu este necesar acum, dar ca să vedeți, deci dacă fac click dreapta și selectez din nou Add Element, atunci ni se va returna, la nivelul acestui element, se va returna valoarea de la penultima iterație. Deci cu 2 iterații în urmă. Se poate continua, din nou click dreapta Add Element. Al treilea element de aici, de la Shift Register din partea stângă, returnează valoarea de la antepenultima iterație. Deci cu 2 iterații în urmă. Iar în partea dreaptă, acest Shift Register preia valoarea din iterația curentă și o va transporta la registru din partea stângă. Puteți să faceți mici exemple, mici aplicații în care să verificați strict ce rol au acești registri de shiftare din partea stângă, din partea dreaptă. Și sunt convinsă că se găsesc multe exemple și pe YouTube. Deci selectez pe fiecare dintre ele și voi zice acum Remove Element, nu avem nevoie de ele. În acest moment, la ieșirea acestui registru de shiftare din partea dreaptă, vom obține o valoare decimală. Deci s-a obținut conversia din sistemul binar în sistemul hexadecimal. În sistemul decimal. Putem să și verificăm. Deci dacă fac aici click dreapta, Create Indicator, aceasta este valoarea decimală în sistem decimal. Pe noi ne va interesa valoarea în sistem hexadecimal. De aceea, pentru această etapă este suficient să apelăm o funcție din LabVIEW. Deci click dreapta, merg la paleta numeric, după aceea la opțiunea Conversion și ar trebui să regăsim o funcție number to hexadecimal string. Nu este aici. O să încercăm la paleta string. Number string conversion, pentru că dorim să facem conversia de la un număr la o valoare string și o regăsim aici. Deci number to hexadecimal string este ar trebui să fie aici. Dacă nu, o putem căuta cu control space, number. Depinde și de versiunea de LabVIEW. Acesta este number to hexadecimal string.
îi afișez și label. Deci aici la paleta string, în principiu ar trebui să fie și aici, să o regăsim. Acesta este operația inversă, hexadecimal string to number. Este chiar a doua. Da, deci a doua este number to hexadecimal string, este aceeași. În regulă, deci ieșirea acestui shift register o conectez la funcției number to hexadecimal string, iar ieșirea funcției number to hexadecimal string o voi conecta la indicatorul string. Aici vom afișa codul hexadecimal pe două cifre. Prin urmare, la acest parametru voi conecta constanta numerică 2. Click dreapta și selectez Create Constant și aici modific cu 2. Verificăm acum rezultatul curent. Deci cu Ctrl-E revin în panoul frontal. Acest indicator ne va da valoarea în sistem decimal, iar indicatoarele de jos de tip string ne va returna valoarea în sistem hexadecimal. Momentan, conversia se poate face numai pentru primul array, primul vector unidimensional. Rulez aplicația. Observăm aici că s-a afișat 00. Deci așa cum este acum, rularea nu este continuă. Ar trebui noi să selectăm inițial. E un sub-VI și el va fi apelat ulterior în cadrul aplicației principale. Și în aplicația principală vom avea acea buclă while. Deci am selectat primele două căsuțe. Observăm de jos. Citirea codului se face de jos în sus. Am să pun și o săgeată. Cu click dreapta am deschis paleta, merg la Decorations și de aici selectez acest Tick Line with Arrow. Îl reprezint. Deci citirea se face de jos în sus. Revin în diagrama bloc. Ca să avem o rulare continuă, voi adăuga și acea buclă while. Click dreapta, Structures, While Loop. La Loop Condition trebuie să conectăm controlul sau butonul Stop. Deci click dreapta și selectez Create Control. Apare acest Stop. Ulterior aceasta va deveni aplicația principală și vom crea un sub-VI pentru acel algoritm de conversie. Am mai mărit aici puțin la butonul Stop. Rulez din nou aplicația, acum rulează în mod continuu și putem să verificăm rezultatul pentru diferite coduri. Deci dacă citim de jos în sus, avem 0001, este cifra 1 hexadecimală și după aceea 1000, 0 înseamnă cifra hexadecimală 8. Bun. Mai putem să mai verificăm un cod, spre exemplu acesta, 16, de asemenea 001, pentru cifra hexadecimală 1 și în partea de sus avem 0110. Deci LED stins, LED aprins și din nou LED stins pentru cifra hexadecimală 6. De asemenea aici, așa cum am spus, se observă conversia din sistem binar în sistem decimal. Putem să și verificăm. Deci în sistem hexadecimal am introdus 16, în decimal avem 22, în binar avem 0001, 0110. Voi nota aici faptul că citirea codului binar are loc de jos în sus. Acum voi crea un subprogram care să includă acest cod, deci un sub-VI. Intrarea și ieșirea le setez în exterior și voi păstra doar funcțiile. De asemenea, acest indicator numeric nu este necesar, îl voi șterge. Deci, așa cum observați, în interiorul acelui sub-VI vom păstra numai funcțiile, respectiv constantele. Nu adaug și controalele.
selectez această zonă, merg la meniul Edit și de aici voi selecta opțiunea Create Sub-VI. Și observați că mi s-a generat acest simbol care reprezintă un sub-VI. Pot să mai creez spațiu, să mai micșorez aici. Acum voi face dublu click pe acest sub-VI, s-a deschis aici. Observați că elementele din cadrul panoului frontal s-au generat în mod automat. Cu Ctrl-E deschid diagrama bloc. Deci este exact ceea ce am reprezentat anterior. S-a păstrat inclusiv și spațiere. Dacă ne uităm la panoul frontal, la acest icon, deci la această iconiță, observați aici intrările și ieșirile. Intrarea este acest pătrățel de culoare verde, înseamnă că datele de intrare sunt de tip logic, și ieșirea este acest pătrățel de culoare roz, înseamnă că ieșirea este determinată de elemente de tip string, de tip șir de caracter. Salvez acest sub-VI, mi se afișează pe celălalt ecran, voi scrie convert, deci se salvează. După aceea putem să ne aducem ceilalți vectori, deci array 2, 3, ca și date de intrare, respectiv celelalte valori de tip string, H2, H3, H4 și creăm copii pentru acel sub-VI. Cu tastele Ctrl și butonul stâng apăsate în același timp. Și efectiv vom conecta intrările și ieșirile. Și astfel se obține o diagramă bloc compactă, modulară. Deci acele secvențe de cod nu mai trebuie repetate sau multiplicate de mai multe ori. Conținutul este inclus la acea diagramă bloc, la acel sub-VI. Rulez din nou aplicația și în momentul acesta putem să verificăm afișarea codului hexadecimal pentru toate cele 4 șiruri sau pentru toți cei 4 vectori. Deci dacă afișez litera A, observăm citirea codului binar de jos în sus. Spre exemplu, avem FE, deci rezultă valoarea hexadecimală FE. F înseamnă 111, E înseamnă 110. Și după aceea, pe rândurile 2 și 3 avem 1 și 11, 001 și 001. Acum ar trebui să modificăm sub-VI-ul sau diagrama bloc, astfel încât să obținem citirea de sus în jos, deci în sens invers. Aș dori să creez o altă aplicație. Deci voi face din nou save. Mai întâi salvăm această aplicație. Am să o denumesc aplicația LabVIEW 1.1. Și am să mai creez o copie, Save As. Dacă doriți să creați o nouă copie, selectați Open Additional Copy. Pe aceasta am să o redenumesc 1.2. Iar aici vom păstra vom modifica codul sursă, astfel încât valorile binare să se citească de sus în jos. Dar, de asemenea, va trebui să modificăm și acel sub-VI. Deci și la acesta să-i fac un Save As, Open Additional Copy și să scriu aici un Convert 1. În schimb, dacă deschide aici, se deschide tot acel Convert. Deci dacă dorim să aducem un sub-VI, deci un instrument virtual sau un subprogram salvat anterior, să-l aducem în diagrama bloc, vom proceda în felul următor. Click dreapta și mergem aici la Select a VI. Se deschide pe celălalt ecran și de aici voi selecta ultimul sub-VI, denumit Convert 1. Și observăm că ni l-a adus. Click dreapta, Visible Items, mi afișează Convert 1. Dacă merg la cealaltă, click dreapta, Visible Items, mi afișează Convert. Voi șterge aceste 4 sub-VI-uri și voi conecta noul sub-VI.
Cu control B șterg toate firele întrerupte. Deci creez din nou copii pentru noul SAP-VI, pe care îl voi modifica ulterior. Și conectăm intrările și ieșirile. Aici va fi puțin mai diferit ca și mod de implementare. Va trebui să citim codul invers. Deci să avem poziționarea inversă. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8, fără 8. Aici puteți face și voi mai multe încercări înainte de a vedea soluția mea sau de a o testa. Puteți să vă gândiți și voi la o posibilă implementare. Practic, ar trebui să modificăm intrarea funcției power of 2. Deci puterile lui 2 să se lege la alte valori. Valori care pot fi determinate prin operații atribuite contorului N și contorului I. Prin mai multe încercări, eu am ajuns la următoarea concluzie. De asemenea, puteți să consultați și pe internet diverse soluții. Va trebui să facem următoarea operațiune. Și anume, din contorul N, să avem N-1 minus I. Și ieșirea să o conectăm la puterea lui 2. Deci la puterea lui 2, dacă voi conecta N-1 minus I, vom verifica. Mai întâi considerăm că I este 0. Deci aici I îl corectează automat. I egal cu 0. Vom obține următorul rezultat. N-ul este 8. Deci element, voi scrie aici, element egal cu 8 minus 1 minus 0 înseamnă 7. Și obținem poziția 7. După aceea, dacă voi considera I egal cu 1, va rezulta element egal cu N, care înseamnă 8, minus 1, minus I, care înseamnă 1, deci este egal cu 6. Și obținem ordinea inversă a acelor poziții. După aceea, dacă voi considera I egal cu 2, acestea reprezintă iterațiile curente. Va rezulta elementul de pe poziția 5. Deci lm egal cu 8n minus 1, dacă păstrăm formula de mai sus, minus I care este 2, egal cu 5. Deci acest element reprezintă poziția. O să scriu mai bine aici poz. Deci poziția. La fel e valabil mai jos. Și astfel obțineți pozițiile acelea generate în ordine inversă. Deci acestea de fapt aici era pentru a obține exact această ordine, 0, 1, 2, 3, 5, 6, s-a folosit contorul I. Deci s-a folosit contorul I. Unde I era numerotat 0, 1, 2, 3 și așa mai departe. În schimb, pentru a obține această numerotare inversă, 7, 6, 5, 4, deci observați aici, avem această formulă. Deci vom folosim formula N minus 1 minus I. De aceea spuneam că trebuie puțin exersat înainte și trebuie să vă gândiți la o posibilă soluție sau o posibilă implementare până ajungeți la această formulă. Revinând la View, este simplu de implementat. Deci click dreapta, se deschide paleta de funcții, merg la opțiunea numeric, aduc operația subtract sau scăderea, intrările le conectez la N și la constanta 1. Deci aici voi crea o constantă, click dreapta și selectez Create Constant. Și obțin astfel N-1.
Iar ieșirea o voi conecta la o altă funcție subtract, deci avem n-1 minus i. Mai avem nevoie de o funcție de scădere. Copiez această funcție cu tasta control apăsată. Ieșirea primei funcții de scădere o conectez la intrarea noii funcții de scădere, iar cea de-a doua intrare o conectez la contorul i. Deci avem n-1 minus i. Și rezultatul îl vom conecta la funcția power of 2. Deci, practic, aceste poziții, observați, 7, 6, 5, reprezintă puteri ale lui 2. Salvez acum acest sub-VI, închid, am revenit în aplicația principală, deci am spus aici că am creat o copie și aici citirea codului se va face în direcție inversă, deci se va face de sus în jos și o să verificăm imediat. De sus în jos. Rulez aplicația și vom scrie un cod. Deci mai întâi trebuie să activați și apăsați pe ultimul LED, selectați ultimul LED ca să afișați corect fiecare array. Dacă el rămânea deselectat, atunci mi-afișa codul greșit. Deci momentan citirea se face de sus în jos. Observăm că am selectat primele două LED-uri, le-am aprins. Asta înseamnă valoarea binară 1100 sau 1100 și în hexadecimal avem codul C. Dacă deschid calculatorul, la hex putem să scriem, deși acesta e un lucru pe care ar trebui să-l cunoaștem, la hex este C, la binar este 1100. O să mai scriu aici 0, am aprins încă două LED-uri și rezultă codul binar 0110. Și asta înseamnă C6. Deci dacă verific și cu calculatorul, scriu C6, observăm la binar codul 1100 și apoi 0110. Deci se justifică, este corect algoritmul. Am implementat aceste două aplicații și acum aveți ambele versiuni. Întrebări din partea voastră dacă sunt neclarități sau nelămuriri legate de aceste două versiuni de aplicație LabVIEW. Deci să înțeleg că nu sunt întrebări. Ar trebui să ne ocupăm de cea de-a doua aplicație, așa cum am spus. Deci aceste aplicații reprezintă și propuneri pentru evaluarea de la final de laborator, pentru aplicația aceea de nivel mediu spre avansat. Voi continua acum cu cea de-a doua aplicație care a fost prezentată în cadrul laboratoarelor 4 și 5. Deci la laboratorul 4, o să mai închid aici. La laboratorul 4 găsim prima variantă a prezentării. Aici avem 72 de slide-uri. Iar la laboratorul 5 regăsim varianta extinsă a prezentării. Aici sunt 92 de slide-uri. Deci sunt descrise toate etapele necesare pentru construirea panoului frontal, respectiv pentru implementarea diagramei bloc. Aici, așa cum am spus, conversia va avea loc în sens invers, din sistem hexadecimal în sistem binar. Deci ce presupune acest lucru? Vom avea la dispoziție o serie de fișiere CSV care cuprind aceste valori hexadecimale. Eu v-am introdus la aplicații LabVIEW, aici, la acest folder, v-am introdus un număr de fapt, aici sunt ceea ce am rezolvat noi, aici sunt câte două fișiere CSV. O să verific la următorul folder, la aplicații LabVIEW, LabEV numărul 5. Da, și aici aveți un număr de 11 fișiere CSV cu toate cele 11 efecte grafice.
pe care le putem rula pe baza conversiei din sistem hexadecimal în sistem binar. Deci, nu știu dacă am descărcat acest folder, o să verific. Fiecare acel fișier, da, prezintă un astfel de conținut. Conținut care va permite ulterior rularea efectului grafic, alcătuit din mai multe cadre. Numărul de cadre este variabil și este egal cu numărul de rânduri dintr-un fișier CSV. Deci, un rând reprezintă un cadru din efectul grafic. O să deschid și aplicația ca să fie mai clar. Deci, o aplicație pe care v-am încărcat-o și pe e-learning este aceasta. Veți regăsi această aplicație la folderele aplicații LabVIEW de la laboratoarele 4 și 5. Rulez aplicația. Avem aici acest element de tip combo box, deci element din paleta string, care ne generează o listă. Observați că elementele din această listă sunt denumite efect 1, efect 2, 3, 4, 5, 6, 7 și așa mai departe. Deci sunt în total 11 efecte. Selectez, spre exemplu, efect 1. Am selectat efect 1, ne uităm în partea stângă la acest indicator. Este practic un vector bidimensional. Se afișează sub forma unui tabel, adică seamănă cu un tabel. Deci este un vector bidimensional alcătuit din elemente de tip string, de tip șir de caractere. Așa cum am spus, numărul de coloane pe care îl vedeți aici este egal cu numărul de coloane al efectului grafic. Deci în partea dreaptă observați o matrice de LED-uri care este în practică un array tridimensional. Dacă ne uităm aici, avem 3 indexe. Deci 3 elemente de tip index. Primul index reprezintă numărul de pagini. Deci dacă selectăm aici, observăm că se incrementează numărul de cadre. Nu prea îmi place cum se afișează acest efect, pentru explicație o să aleg efectul numărul 5. Din câte mi-amintesc că aceasta era, vreau să aleg efectul de tip Tetris. O să încerc cu efectul 9. Nici acesta nu este. Efectul 3. Da, acesta este efectul de tip Tetris. Deci ca să se afișeze mai ușor, reglăm temporizatorul sau viteza. Reglăm acest control numeric, l-am setat acum la 250 milisecunde și atunci actualizarea se face mai rapid. Deci, prin urmare, am zis că acest index numeric din partea superioară reprezintă... Mai sunteți prezenți? Mă uitam și pe lista de prezență. Da, primul index reprezintă numărul de pagini. Dacă vom incrementa aici, observăm afișarea următorului cadru. În total, aici avem un număr de 50 de cadre, din câte mi-amintesc. Deci aceasta reprezintă, practic, rularea efectului în modul manual. Practic, se incrementează acel index. Următorul index reprezintă numărul de rânduri. Dacă îl incrementăm, observați că în partea de sus se afișează rândul curent. Acesta este rândul al 5-lea. Rândul al 6-lea, rândul al 7-lea. Numerotarea începe de la 0. Următorul index indică numărul de coloană. Dacă incrementăm aici, observați că se afișează numărul coloanei curente. Aceasta este coloana a 3-a. Coloana a 2-a, coloana cu numărul 1 și coloana de pe poziția 0. Legat de vectorul tridimensional, pe platforma e-learning regăsiți acele materiale explicative, deși nu e ceva foarte complicat. Avem aici la laborator numărul 4 materiale explicative și am introdus aici câteva capturi de ecran, câteva imagini. Eu le-am descărcat deja.
Deci acesta este un array 3D, iar acesta este un array 2D sau bidimensional. Deci vector bidimensional sau 2D array reprezintă o matrice, având mai multe linii, mai multe rânduri. Deci, practic, este un cadru din efectul grafic. Cum ar fi acesta. Deci dacă reprezint pattern-ul sau tiparul de LED-uri aprinse stinse pentru litera A, am obținut un cadru sau un array 2D. Un efect grafic, așa cum am spus, considerăm că este alcătuit din mai multe cadre. Am prezentat și ieri o aplicație cu un efect grafic alcătuit, spre exemplu, din 8 cadre. Iar efectul grafic reprezintă un array 3D sau un 3D array sau un vector tridimensional. Și observăm aici, fiecare chenar corespunde unui cadru. Cadru 1, cadru 2, 3, 4 și așa mai departe. Așa cum am spus, tranziția prin acele cadre în modul manual se face prin incrementarea, decrementarea acestui index numeric. De asemenea, aplicația aceasta oferă și modul automat. Avem acest buton de tip switch prin care facem tranziția între modurile manual și automat. Deci dacă îl selectez, observăm efectiv simularea efectului Tetris. În funcție de imaginația voastră, vă puteți crea alte efecte mai interesante, mai creative. Aici este mai interesant pentru că legat de ce este mai interesantă etapa de implementare a efectului grafic. Nu folosim nici acel hard coding, ca să zic așa cum am arătat la prima aplicație la Vue din semestrul acesta, adică în cadrul diagramei bloc să atribuim valori true sau false la indicatoarele de tip logic, de tip boolean, reprezentând un LED. Nu folosim nici această reprezentare. De asemenea, nu folosim nici reprezentarea care permitea interacțiunea cu matricea de LED-uri în cadrul panoului frontal, adică efectiv să selectăm noi un LED, să-l aprindem sau să-l stingem, ci ne bazăm pe citirea din cadrul unui fișier CSV a valorilor hexa. Deci mai întâi trebuie să vă gândiți la reprezentarea sub formă hexadecimală a acestui efect grafic. După aceea convertim valorile hexadecimale în valori binare, care reprezintă practic valorile true sau false pentru aceste LED-uri, stinse sau aprinse. Așa cum am spus, din cadrul acestui control putem să modificăm viteza de rulare a efectului. Deci dacă am selectat-o astfel, acum s-a încetinit tranziția dintre acele cadre. O resetez și se observă că tranziția se face mult mai rapid. De asemenea, mai sunt aceste indicatoare care arată cadrul curent, respectiv numărul total de cadre. Din acest control de tip combo box putem să alegem alt efect grafic. Se va finaliza acesta și imediat se va afișa următorul efect grafic. Practic, efectele acestea sunt determinate de acele fișiere CSV. Deci cu cât aveți mai multe fișiere CSV, cu atât mai multe efecte grafice vor putea fi afișate. Aici avem un efect afișat pe 8 rânduri și 8 coloane. Și așa mai departe. Deci pe acestea puteți să le testați, să le verificați și voi. Aveți fișierele CSV la dispoziție, le-am încărcat pe platforma e-learning. Voi opri această aplicație. Ne vom uita acum la diagrama bloc, care este ceva mai complex. Aici necesită mai mult timp. Deci mai întâi ce va fi necesar să facem? Efectiv, citirea datelor din fișierul CSV. Pentru aceasta vom folosi funcția read delimited spreadsheet. De asemenea, vom mai avea funcțiile build-path și application directory, care ne va indica locația unde sunt stocate acel fișier. Dacă folosim această funcție application directory,
LabVIEW va identifica exact locația unde e salvată aplicația LabVIEW principal. După aceea build path, la locația aceea va adăuga o nouă valoare, va concatena efectiv denumirea fișierului CSV. Prin urmare, aici avem controlul de tip combo box. După aceea, acesta este conectat la structura case, care cuprinde o serie de mai multe secvențe. Efect 1, efect 2, efect 3 și în cadrul fiecărei secvențe am conectat o constantă de tip string. Constanta aceasta a primit ca valoare efectiv denumirea fișierului CSV. Deci dacă merg aici, unde am salvat eu materialele, de fapt ele sunt salvate la Lab Eevee numărul 5 și acolo le-am și încărcat, observăm aici, constanta de tip string se numește, este editată cu acest text, lv spațiu file liniuță 1, la fel ca și denumirea fișierului CSV, lv file liniuță 1. La fel și pentru următoarele. Aceasta este prima etapă, deci citirea datelor din fișierul CSV, după aceea afișarea lor în cadrul acestui indicator. Următoarea etapă va fi conversia dintre valorile hexadecimale în valorile binare și respectiv afișarea lor sub forma unei matrice de LED-uri. Deci pentru aceasta inițial ne vom crea o mască sau o copie a acelei matrice. Aici voi face click dreapta, creez un indicator ca să vedeți și această etapă intermediară. Deci mai întâi creez o matrice, am făcut eu așa mai mare, dar vor fi ocupate numai maximum 8 rânduri și 8 coloane. Deci se creează o astfel de mască sau o matrice cu LED-uri stinse. Deci este inițializată. Avem aici initialize array la valoarea false. Rulez din nou această aplicație ca să vedem o reprezentare. Afișez modul manual. Efectul 1 nu are 39 de cadre, de aceea nu vedem nimic aici. În partea de sus la pagini să aveți grijă să scrieți 0. Și în momentul acesta avem aici 1. Da, observ că nu s-a afișat nimic aici. Înseamnă că partea aceasta este vizibilă numai în momentul în care implementăm aplicația și ajungem la acel moment. Ajungem la acel punct. O să-l conectez aici. Și aici nu ne dă voie pentru că există un alt tip de date. Deci în interior avem un array 2D. Nu este un array 1D aici. Deci este 1D. Și în exterior avem 3D. Nu, 1D în interior. În exterior 2D. Da, nu știu dacă o să avem timp să implementăm această aplicație, de aceea vrem să vă arăt așa. Da, deci aceasta trebuie văzută pe parcursul aplicației. Deci mai întâi se va crea o astfel de mască, iar în interiorul acelei măști, acelei matrice cu elemente de tip LED stinse, elementele vor fi înlocuite. Deci avem funcția replace array subset și înlocui cu codul binar. Iar conversia din sistem hexadecimal în sistem binar se face în mod manual. Mod manual înseamnă că efectiv vom considera noi pentru cifra 0 vom trimite 4 valori de false. După aceea, pentru cifra 1 vom trimite valorile false, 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 true, adică 0, 0, 0, 1. Deci exact ceea ce am verificat anterior pe calculator. Aici probabil cunoașteți corespondența dintre sistemele
hexadecimal și binar. După aceea, pentru 2, trimitem false, false, true, false. Deci aici exact păstrăm corespondența dintre sistemele binar și hexadecimal. Putem să și căutăm ca să nu mai... De sistem binar hexadecimal. Ok, ca să vedeți exact. Acest tabel este interesant. Bun. Deci, da, aici s-a afișat cu 8 cifre. Da, aici tot așa cu 8 cifre avem, însă ele sunt împărțite. Spre exemplu, mai întâi, deci așa cum am spus aici, avem un vector bidimensional, mai multe rânduri. Va trebui ulterior să extragem fiecare rând. Nu mai folosim funcția indexArray, ci ne bazăm pe acest tunel cu autoindexare. Avem bucla for și tunelul cu autoindexare. Și se extrage astfel fiecare rând. După aceea avem din nou o buclă for. Din nou este tunelul cu autoindexare la acest nivel. Și se extrage fiecare element. Fiecare element reprezintă acest cod din 2 cifre. Spre exemplu, 7E. Prima cifră reprezintă codul alcătuit din 4 cifre binare, adică acesta, 0, 1, 1, 1. Un LED stins și 3 aprinse. Și a doua cifră reprezintă codul alcătuit din următoarele 4 cifre, 1, 1, 1, 0. De aceea observați aici utilizarea a două funcții de tip string subset, extragerea primei cifre, hexa, spre exemplu acest 7, și încă o funcție string subset, care ne permite extragerea celei de-a doua cifre, acest E. Și ulterior, considerăm grupuri de câte 4 valori logice sau bule n și astfel vom crea corespondența între sistemul hexadecimal și sistemul binar. Observați aici că la case label, deci la eticheta de la structura case, cifra este trecută între ghilimele, deci reprezintă un șir de caractere. Spre exemplu, pentru cifra 5 din sistem hexadecimal, vom trimite la ieșire aceste valori binare, false true, adică 0, 1, 0, 1. Deci dacă verificăm pe calculator, pentru hexa, aici 5, în binar vedeți valorile 0, 0, 1. Pe acestea le conectez la intrarea funcției replace array subset, care va înlocui valorile de la acea matrice inițializată toată la false. Și se vor obține astfel separat mai întâi cadrele din efectul grafic, deci array de tip bidimensional de tip 2D. Și ne amintim aici reprezentarea pe care am văzut-o în imaginea aceasta. Deci se obțin mai întâi array-uri 2D, mai multe rânduri, mai multe linii, obținem câte un cadru, iar la final mă refer la ieșirea structurii case exterioare. Observați că aici avem acest tunel cu autoindexare. Obținem acest vector tridimensional, care reprezintă efectul grafic. Așa cum observăm aici, avem bucla while pentru rularea continuă a aplicației. După aceea avem o structură de tip flat sequence, cu două cadre. Primul cadru permite rularea efectului în modul manual, al doilea cadru permite rularea efectului în modul automat. Pentru aceasta am folosit structura for loop cu tunel cu autoindexare. La modul automat ne va rezulta un array bidimensional. Click dreapta aici, voi face show indicator și veți observa că ele sunt două matrice de fapt, deci sunt suprapuse.
La modul manual, observați că sunt 3 indexe și dacă ne uităm și la fereastra Help, avem un 3D array. Și la modul automat avem 2 indexe și de asemenea, dacă verificăm, avem 2D array. Diferența este faptul că avem acest buton de tip switch, care, ce rol are el? Practic ascunde și afișează matricea pentru efectul manual sau automat. Deci dacă mai rulez acum, în modul manual observăm că este afișată numai matricea pentru efectul care permite rularea manual. Dacă îl selectez, acum ne-a ascuns matricea pentru modul manual și s-a afișat matricea pentru modul automat. Îl deselectez, nu mai este vizibilă matricea pentru modul automat, dar ea rulează în continuare în spate și a devenit vizibilă matricea pentru modul manual. Aceasta vom folosi așa numitele noduri de proprietăți. Le observați la acest nivel. Pot să amintesc cum le accesați. Deci click dreapta pe elementul pe care doriți să-l afișați sau să-l ascundeți. Mergem la opțiunea Create, selectăm de aici Property Node și de aici vom selecta opțiunea Visible. Așa cum se afișează el acum, este în modul de scriere. Va trebui, sau este în modul de citire. Este în modul de citire. Deci va trebui să-l schimbăm în modul de scriere, astfel încât să-i putem atribui valoarea false sau true. False înseamnă că elementul este invizibil, true înseamnă că elementul este vizibil. Deci click dreapta, îl schimbăm în modul de scriere. Change all to right. Și putem să-i atribuim o constantă. Click dreapta, create true sau false. Așa mai departe. Îl șterg. Și aduceți astfel de noduri de proprietăți în modurile manual sau false. Deci true. Starea true. Avem aici terminalul pentru acest buton, pentru acest switch, care permite tranziția de la modul manual la modul auto. El este conectat la key selector, la simbolul acesta cu semn de întrebare, al structurii cauzale, care ne permite selecția între două stări. True înseamnă faptul că butonul este selectat, este apăsat și avem activat modul manual. Și observați aici, nodul de proprietăți visible este conectat la true. False, butonul este neselectat și atunci este activat efectul automat. Da, aici se poate face oarecare confuzie între selectat, neselectat. Dacă mergem la Properties, putem să ne verificăm și codul de culori. Deci on înseamnă culoarea aceasta alb, off înseamnă culoarea aceea gri. Deci acum este neselectat. Observăm pe fundal avem gri. Neselectat înseamnă efectul automat și selectat înseamnă manual. Selectat este cu fundal alb. Deci dacă facem aici click dreapta Properties, observăm pe on că este cu alb. Da, deci asta reprezintă preferința programatorului. În regulă, deci partea aceasta o putem implementa doar parțial, nu cred că mai are sens să vă mai țin prea mult. Dacă ar fi să vă arăt rapid. Dacă merg la File, New VI, deschid o nouă aplicație și o să încerc să vă arăt doar câteva etape din implementare. Se deschid cele două ferestre pentru panoul frontal și pentru diagrama bloc. Numai puțin că s-au deschis pe celălalt ecran. Așa cum am spus, inițial va trebui să facem citirea conținutului din fișierele CSV. Deci să obținem acest indicator. Bun, deci pentru a face citirea,
vom folosi funcția read delimited spreadsheet file. Deci click dreapta, aici avem opțiunea aceasta file input output și regăsim funcția read delimited spreadsheet. Click dreapta visible items. Cu control H afișez definiția acestei funcții. Aici va trebui să conectez calea sau path-ul unde localizăm acel fișier. Deci putem să introducem noi o constantă de tip path sau putem să folosim două funcții care să ne determine locația unde e salvată această aplicație la view. Deci cu click dreapta mergem din nou la File, Input, Output și ar trebui să regăsim acum acel VI, Application Directory. Sau putem mai rapid să-l regăsim cu Control Space și dacă scriu aici Application Directory, dublu click, mi l-a returnat. Pe acesta ar trebui să-l și regăsiți la opțiunea de File Path. Dacă mergem aici la File Constant, îl avem aici, la Application Directory. După aceea, căutăm funcția Build Path. Deci dacă salvez acum acest VI, File Save As, voi scrie aplicație la view. Eu pe celălalt ecran, de ce nu se vede. Aplicație la view 2. Aici click dreapta și să vedem ce rezultă. Creez acest indicator, rulez aplicația și observați că mi afișează locația unde este salvat. De asemenea, mie mi se mai deschide și o altă fereastră și numai după ce selectez un anumit element, se închide acel program. După aceea vom folosi funcția build path, astfel încât la această locație să îmi concateneze și denumirea acelui fișier. Fișierul CSV. Mai puțin că nu am salvat unde trebuia. Deci trebuia să o salvez acolo unde aveam și fișierele CSV, adică în această locație. Am să o salvez acum cu altă denumire. Bun, și acum îmi generează exact locația pentru laboratorul Lab IV5. Mai departe vom folosi funcția build path. Mergem din nou la File, Input, Out și regăsim această funcție build path. Afișez și eticheta. Intrarea o conectez la Application Directory, iar ieșirea o conectez la funcția Read Delimited Spreadsheet. La Build Path, de asemenea, va trebui să mai conectăm o constantă de tip string. Click dreapta aici, selectez Create Constant și acum voi introduce acolo un text care reprezintă denumirea fișierului CSV. De exemplu, voi alege pe acesta, LV File 3, deschid din nou aplicația din LabVIEW, ultima, merg la constanta string, Ctrl-V și am introdus denumirea acelui fișier string. Rulez aplicația. Aici mai trebuia să mai conectăm noi ceva. Deocamdată funcția asta nu o folosesc, o să o adaug ulterior. Deci click dreapta de fapt acum. La ieșirea Build Path aduc acest path, acest indicator pentru Application Directory, rulez aplicația și observați aici că mi se afișează calea concatenată cu denumirea acelui fișier, LV file. De asemenea, va trebui să îmi selectez extensia .csv, astfel încât să mi se deschidă acel fișier. Deci,
denumirea fișierului, voi mai scrie .csv, chiar cu litere mici, deci .csv, rulez din nou aplicația și așa cum observați, mi-a concatenat și extensia .csv. Acum adaug din nou funcția read delimited spreadsheet file, click dreapta, se deschide paleta de funcții, mergem la file input output și selectez de aici read delimited spreadsheet. Îi voi afișa și eticheta, intrarea o conectez la ieșirea de la build path. De asemenea, ne uităm acum în fereastra help și ce ar mai fi de conectat. În primul rând, vom selecta conținutul, tipul de conținut din fișierul CSV. Am zis că reprezintă șiruri de caractere, deci aveam și litere și cifre. Prin urmare, la acest nivel voi selecta string, iar delimitatorul este virgulă. O să vedeți aici că aveți această opțiune. Dacă ne uităm la help, scrie delimiter. Deci de la această opțiune voi face click dreapta și voi crea o constantă, create constant, și aici voi scrie și comma separated. Și rulăm acum aplicația imediat. Deci vom afișa ieșirea. La ieșire vom crea un indicator pentru această opțiune, all rows. Click dreapta și creez aici create indicator, all rows. Rulez aplicația și iată că ni s-au generat acele coduri hexadecimale. O să mai modific un pic aici. Deci aici am afișat calea. Acum le-am făcut pe etapele acestea intermediare. Înainte nu era afișată și calea. Aici o să mai măresc ca să se vadă mai bine. Aceste căsuțe se pot redimensiona. Deci iată că ne-a citit conținutul acelui fișier CSV. Putem să și verificăm. Dacă mergem aici, observăm fișierul lvfile3 în Windows Explorer și fișierul lvfile3 în LabVIEW. Deci pe primul rând avem 02030203. Acestea sunt codurile hexadecimale pentru primul cadru al efectului grafic. Și aceasta a fost partea de citire a conținutului fișierului CSV. După aceea ar trebui să extragem fiecare rând de aici și să facem conversia din sistem hexadecimal în sistem binar. Deci pentru a extrage fiecare element se procedează în felul următor. Se folosesc două bucle de tip for. Deci click dreapta, merg la structures, aduc o buclă for, conectez ieșirea funcției read delimited spreadsheet, deci practic conectez un vector bidimensional. Rezultă acest tunel cu autoindexare. Click dreapta aici, selectez create indicator. Ctrl H, verificăm tipul elementelor. Ctrl H ne afișează fereastra help. Aici observăm că avem 2 de array. În interiorul buclei for observăm că avem 1 de array, deci un vector unidimensional. Deci o să vedeți că ne extrage fiecare rând. La I voi afișa iterația curentă, deci create indicator. Am să scriu aici iterația curentă. De asemenea, doar pentru a verifica, voi pune o funcție de timing, un wait until next millisecond și o să setez aici un interval de timp de o secundă. Deci doar ca să vedeți modul de extragere a fiecărui rând. Revin în panoul frontal. Aici vom afișa 4 elemente. Voi rula aplicația și veți observa faptul că la nivelul acestui array unidimensional se va afișa fiecare rând. Deci cu interval de o secundă. Deci observați
fiecare rând este afișat și este menținut acolo timp de 1 secundă. Și astfel extragem fiecare rând. Opresc aplicația. Am oprit-o forțat utilizând acest buton, Abort Execution. Momentan nu avem un buton Stop. După aceea vrem să extragem fiecare element. Deci fiecare element de pe fiecare rând. Pentru aceasta mai folosim încă o buclă for, click dreapta, Structures, adaug o nouă buclă for. O să mai redimensionez și conectez acest array unidimensional la bucla for. Și aici o să observați că obținem un singur element numeric. Deci click dreapta, Create indicator. Deci este element de tip șir de caracter. Da, nu este numeric, pentru că din fișierul CSV conținutul returnat este de tip șir de caracter. Și prin urmare obținem și array-uri și vectori de tip șiruri de caractere. Dacă rulăm din nou aplicația, o să mai introduc o funcție de tip wait și aici și o să vedem ce se obține. Acum ce se va întâmpla? Aici ni se afișează fiecare rând extras. Deci putem să și notăm aici. Fiecare rând extras. Și aici avem fiecare element. Element din array 2D. Din acest array. Și aici putem să spunem fiecare 1D array sau rând din cadrul 2D array. 2D array reprezintă întreg conținutul acelui fișier CSV. Deci matricea. Aici nu o să-i dau o anumită dimensiune. Pentru acest efect grafic avem 50 de rânduri și 4 coloane. Dar pentru alt efect grafic o să avem o dimensiune diferită. Putem să mai și mărim aici ca să se vadă mai bine. La fel și aici. Rulez acum aplicația și observați acum că după ce a fost extras rândul, în acest indicator de tip string rezultă fiecare valoare. Deci 08, 0C, 08, 03. Se trece la următorul rând. Aici aveți numărul acelui rând. Acum este la rândul numărul 5. După aceea numărul 6 este acesta, care începe cu 40. Deci așa rulează aplicația așa rulează aplicația în profunzime. După aceea facem conversia din sistem hexadecimal în sistem binar. Și pentru aceasta am spus că folosim două structuri de tip case. O să ștergem aceste funcții timing, nu o să mai avem nevoie de ele. Deci, merg la structures, case structure. Și acum, așa cum am spus, aici ne rezultă un element hexadecimal cu 2 cifre. Trebuie să extragem fiecare cifră. Pentru aceasta folosim funcția string subset. Deci click dreapta, merg la paleta string și aleg de aici funcția string subset, adică aceasta. Îi afișez și eticheta. Conectez intrarea sa aici. Și ieșirea o voi conecta la această structură case. Deci string subset, ne uităm la fereastra help și avem aici un offset și un length. Offset înseamnă poziția de la care se începe citirea și length înseamnă numărul de caractere citite. Deci vom începe efectiv de la inițial, deci de la începutul acelui șir de caractere. Începutul șirului de caractere este reprezentat de cifra 8 și el se află pe poziția 0. După aceea, următoarea cifră este pe poziția 1 și este reprezentată de 0. Deci vom avea două funcții string subset. Care se diferențiază prin acel offset, prin acea poziție. La prima funcție string subset
click dreapta, create constant 0, la a doua funcție string subset, click dreapta, create constant și aici avem 1, următoarea poziție. Numărul de caractere citite la ambele funcții string subset este egal cu 1. Se citește un singur caracter. Deci create constant 1. Și la această buclă case, deci vor fi două bucle case pentru ambele funcții string subset. La case label, efectiv, deci mai întâi avem 0 cu default, apoi avem 1, după aceea 2 și așa mai departe. Nu mai continui acum. Deci dacă se citește 0, atunci se vor transmite la ieșire valorile 4 de 0, 0, 0, 0, 0 sau 4 de F. Deci vom pune constanta F. La boolean F. Însă aici există mai multe etape de parcurs. După aceea, pentru 1, o să avem 3 valori de F, ultima de true. Și aceste valori vor fi ulterior înlocuite în cadrul unei matrice de LED-uri. Deci, așa cum spuneam, se va mai genera o matrice de LED-uri și în cadrul acelei matrice de LED-uri vor fi înlocuite elementele prin aceste valori. În fine, sunt mai multe de povestit aici. Mai durează până se finalizează aplicația. Consider că ne putem opri aici. Dacă veți mai avea nevoie de explicații, putem să mai ne auzim. Deci dacă mai sunt întrebări, neclarități din partea voastră, vă rog să-mi transmiteți. Dacă nu, vom încheia aici. O seară bună tuturor!